Salutare, Dana! Bine ai venit! Bine v-am găsit. Mulțumesc că ai acceptat invitația. Cum ești Da. astăzi? Uh, bine, sunt bine. Toate bune? Da, da. Perfect. Sper că n-ai multe emoții. Da. Am ceva, dar o să le depășesc. Perfect, perfect. Intrăm așa în un pic în povestea ta și cu siguranță o să trecem peste. Pentru că astăzi, Dana, o să vreau să ne spui un pic mai mult așa, știi, despre procesul tău, despre cum ai început tu, să zicem, inițierea în acest subiect, cum a fost parcursul, da, și ce lucruri s-au schimbat la tine, pentru că mulți oameni caută o schimbare, caută să facă ceva, dar nu știu cum, nu știu de unde. Și băi, ajută mult exemplele, da, pe care le avem. Și atunci, pentru început, aș vrea totuși să ne povestești un pic despre tine. Cine ești, ce faci și ulterior cum ai ajuns să intri în acest subiect. E interesant că ai spus inițiere, fiindcă m-a atins așa cuvântul. Chiar așa a fost pentru mine, ca o inițiere. Nu găseam cuvântul și îți mulțumesc. Da, când am intrat eu în Academie în octombrie 2023, eram așa cumva rătăcită, eram după ce tocmai m-am retras din activitate și aveam o pauză, nu mă regăseam, aveam o lipsă așa de sens și știu că o amică m-a întrebat dacă vreau să fac o ședință de coaching, nu știam despre ce e vorba, Ok. ce înseamnă coaching. Și acolo știu că am avut niște aha-uri și conștientizări și cumva așa a făcut un click, wow, e tare aici, e ceva, hai să caut mai mult. Și atunci am întrebat despre unde a făcut ea școala, mi-a spus și acum, uitându-mă înapoi, îmi dau seama că noi, cei care am făcut școala, suntem ca niște ambasadori. Fiindcă așa de fain a fost ședința aia în care am zis, wow, vreau și eu să fac așa, știi? Ah, super fain. Deci tu... Am văzut schimbarea, ce s-a întâmplat la mine, imediat după o ședință. Și atât de curioasă am fost că am intrat în Academie, știu că am și plătit, adică n-am mers pe rate, că știu că îi oferă și partea de rate, eram atât de convinsă că vreau să fiu acolo. Și după nicio lună a mai fost o schimbare importantă. Am trecut cumva atât de rapid de la mentalitatea mea de angajat. Eu vreau să mă angajez, să îmi găsesc ceva, să lucrez Ok. part-time și după o lună cu Diana și cu Răzvan a zis gata, eu vreau să construiesc, să contribui la visul meu, nu la al altora. Știi, cumva așa a fost un switch foarte rapid. Și Am înțeles. dacă la început am intrat pentru mine, pentru dezvoltarea mea personală, cu ghidarea lor și cu încrederea pe care ne-au dat-o, adică am fost atât de, cum să spun eu, m-am simțit atât de conținută și faptul că ne-au încurajat să facem mai mult, să ne urmăm visele, să ne întrebăm tot timpul ce ne dorim. Cumva, pentru mine a fost un nou început. Am înțeles. Deci, practic, tu, printr-o recomandare ai dat de Diana și Răzvan, ai testat tu pe pielea ta și ulterior te-ai convins singură că, băi, chiar funcționează lucrurile și e ceea ce trebuie pentru tine. Exact. Foarte fain. Deci, practic, asta te-a făcut să-i alegi pe Diana și Răzvan, faptul că ai testat și te-ai convins. Da, Că da. lucrurile funcționează. Am înțeles. Și cum a fost așa procesul în interior, în partea de comunitate, în ce ai început să dezvolți în continuare? Păi, în interior s-au schimbat multe, adică dacă la început aveam frică de expunere și mi-era greu să comunic, cumva, um, nu știu, um, s-au schimbat multe în interiorul meu, iar comunitatea, faptul că aveam acele practici cu colegii și deci săptămână de săptămână aveam de 2-3 ori și sunt lucruri atât de simple care m-au învățat foarte multe despre mine, despre cum mă văd ceilalți, inclusiv modul cum ne alegeam partenerii de lucru, știi? Că, băi, și vedeam tipare. Adică am zis, wow, câte multe lucruri înveți dintr-o interacțiune, știi? De modul când vrei să fii ales sau să te duci tu să acționezi. Adică și de fiecare dată aveam câte un aha. Adică nu exista sesiune de coaching, de grup sau ora de bine unde era gura noastră de nu știu, acolo era mai mult pentru suflet, știi? Ok. Asta mi-a plăcut că ea îmbina și partea de dezvoltare personală
cu meseria, fiindcă pentru mine a fost practic o reconversie profesională. Deci am învățat și cum să aplicăm, ne-am dezvoltat și în interior, prin acele ore de bine, am învățat foarte multe. Ok. În primul rând comunicarea, cum să comunic. Și m-a ajutat și în cuplu și cum să comunic cu ceilalți și am văzut foarte multe schimbări și în exteriorul meu, în mediul meu. Se și simte chestia asta, da, deci din modul cum vorbești și cum spui chestia asta și cum ai trăit tu cu acele momente. Eu sunt curios așa, ce s-a schimbat cel mai mult la modul tău de a gândi, dacă ar fi să te gândești așa să faci așa un overview, un rezumat la toată treaba asta? Fac un rezumat, e greu să fac un rezumat, dar cel mai mult a fost să nu mă mai speriu când vreau să fac ceva și să le iau pe pași mici. Deci, pentru mine a fost foarte important să învăț că pot să fac orice, dacă practic, deci asta am văzut și la ei, că ne-au și povestit din experiența lor personală, da? Adică nu, gata, ai făcut un curs și te duci. Nu, e nevoie e un proces, în primul rând, asta a fost important, că poți să le iau pe pași mici, că este realizabil și contează intenția și ce-ți dorești. Adică atâta timp cât ai o intenție clară și perseverezi și știi pentru ce faci lucrul ăla și la mine e clar, este cumva această dorință de a contribui. Știi? Cum se vede, să zicem, schimbarea și ceea ce ai reușit tu să realizezi? Cum se vede în viața ta de zi cu zi, în momentul de față, în prezent? Păi văd cum mă raportez la situațiile din exterior sau nu mai iau totul personal. Da, e vorba de faptul că n-am rămas acolo, am continuat. Am continuat să caut, să mă duc mai mult și practic ce ne-a transmis, în primul rând Răzvan, mi-aduc aminte când am terminat cursul și am luat diploma, a venit așa ne-a transmis că avem o responsabilitate, știi? Și aia m-a impactat foarte mult, fiindcă poate tiparul meu era hai să mai fac un curs de curiozitate, să văd cum e, știi, și poate să fie doar o diplomă, să o pun în dulap. Dar modul cum ei ne-au transmis că ai învățat ceva, ai o responsabilitate și asta în primul rând s-a îndreptat și către mine. Adică responsabilitatea mea pentru clienți este ca eu să lucrez cât mai mult cu mine, fiindcă eu sunt instrumentul, știi? Și e foarte important asta și am văzut și la ei, prin tot felul de programe pe care le fac, le văd evoluția, sunt în comunitatea lor, merg ca asistent, deja asta a treia oară când am mers ca asistent în programele lor de grup și mă fascinează. De fiecare dată e diferit și îi văd cum cresc, îi văd cum evoluează, le văd naturalețea și cât de fain e acest proces, știi? Foarte fain chestia asta, pentru că într-adevăr lumea caută să și rezoneze cu cineva, dar ce ai spus tu e foarte important, contează foarte mult ca tu să aplici și tu să devii responsabil pe ceea ce faci și să ai încredere în proces. Am încredere, dar contează foarte mult ca cineva să te valideze, știi? Încă dacă mentor, și asta mi-a plăcut la ei, mai ales în domeniul ăsta care e atât de competitiv, știi? Ei au pus sămânța asta, măi, ai încredere, poți să faci. Ne-au arătat cum au făcut ei, ce au făcut ca să ajungă acolo, știi? Și asta îți dă încredere că e un proces, să nu renunți, știi? Cel mai important lucru ăsta că am continuat și urmărind-o și pe Diana, fiindcă eu o văd că în fiecare an se duce și face, tot timpul lucrează cu ea și vrea să aducă și mai mult pentru clienții ei, pentru comunitatea ei. Foarte fain. Este inspirațional. Mă bucur să aud asta și felicitări, Dana, pentru proces. Uite, eu sunt curios dacă tu înainte de coaching să intri în direcția asta, ai fi luat vreodată decizia de a deveni antreprenor? Nu, deci uite nu, deloc, n-am avut deloc, ți-am spus, eu mă pregăteam să mă angajez, eu am venit, am background de IT, vreau să fac făcusem deja un curs de testare, testare software
și depusesem CV-uri să mă angajez. Și după o lună, nu eram convinsă, după o lună, deci, spun, a fost magic pentru mine. Nu venea să cred că eu cred lucrul ăla, știi? Așa Deci lucrurile s-au aliniat. Eu nu mai vreau să mă duc să lucrez pentru alții, eu vreau pentru mine, știi? Chiar dacă e mai greu, fiindcă nu pot să zic că a fost ușor, știi? Dar și bineînțeles că și ego-ul a fost un pic pus la încercare, știi? Că, după, eu am și o vârstă, știi? La un moment dat au fost situații în care a trebuit să-mi văd umbra și să văd cine sunt. Nu a fost ușor, dar am fost deschisă să văd, eu cine sunt dincolo de asta, știi? E vorba de cine devii și de curiozitatea aia să vezi cine ești tu, știi? Dincolo de ce am învățat și cum ne-au modelat ceilalți. Pardon, foarte, foarte fain, Dana. Uite, să știi că poate mulți o să urmărească video-ul ăsta și o să se gândească, băi, și eu sunt într-un proces asemănător, am o poveste asemănătoare, sunt curios ce le-ai transmite, ce mesaj le-ai transmite acelor oameni, având în vedere experiența prin care tu ai trecut și treci în continuare, de fapt. Păi, mesajul meu este să acționeze, fiindcă, așa cum ne spune și Diana și Răzvan, înțelegerea urmează experienței și dacă rămâi pe margine și nu intri cumva și nu acționezi, nu o să vină schimbarea. Asta este și mediul și comunitatea. Ce vreau să mai spun foarte important e că eu, având și o amprentă traumatică și fiind cumva și sensibilă, eu m-am simțit foarte în siguranță aici, cadrul creat de ei, acela de non-judecată, deci foarte multă siguranță și am înțeles asta abia după ce m-am dus în alte programe și am văzut că nu e la fel. Deci ei cumva au cadrat și țin foarte mult pe lucrul ăsta, să nu te jude, să vii și să vorbești despre procesul tău, să nu arăți cu degetul la celălalt. Și m-am simțit foarte în siguranță. E și un cadru în care poți să te cunoști pe tine. Foarte, foarte fain. Mi-a spus lucruri atât de mici, dar din interacțiune, cumva experiențial tot. Uite, și o întrebare de final, Dana, că e foarte fain ce ne-ai spus. Dacă ar fi să dai timpul înapoi, ai alege din nou același drum? Ai alege aceeași comunitate, aceiași oameni? Da, și aș face și o schimbare, să îmi schimb intenția, să fiu mai prezentă și contează mult și intenția, că eu la finalul școlii am zis, măcar o persoană dacă o ating pentru mine e important. Și uite că acum aș vrea să ajung la cât mai mulți oameni. Păi le pot schimba din mers, să zicem. Da, pot schimba din mers. Cu siguranță. Dana, felicitări încă o dată pentru proces, felicitări și ne bucurăm că te-a ajutat Academia și te-a ajutat și Diana și Răzvan. Este un merit comun, ca să zicem așa, a fost experiența lor, dar și cu implicarea ta, pentru că fără implicarea ta cu siguranță nu ai fi ajuns aici, fără încrederea în tine și felicitări pentru curaj, pentru că ai făcut niște lucruri diferite în momentul de față, ai trecut peste anumite lucruri și ai făcut niște lucruri pe care nu le-ai mai făcut niciodată înainte. Exact. Probabil și asta contează foarte mult și cum se spune, dacă vrei să obții rezultate diferite, trebuie să faci niște lucruri diferite. Exact. Felicitări încă o dată, mulțumesc mult că ai împărtășit povestea ta și experiența ta și mult succes în continuare și în tot ceea ce faci tu și toate cele bune. Mulțumesc mult! Zi frumoasă îți doresc!